Salutare tuturor! Bine v-am găsit, dragilor! Astăzi vom fertiliza usturoiul cu maceratul din găinați de pasăre, care este un foarte bun îngrășământ natural, bogat în azot, fosfor și potasiu, elemente esențiale pentru creșterea plantelor. Îl vom administra în această fază la usturoi când frunzele sunt un pic îngălbenite, pentru că ar putea să fie o lipsă de azot. Îngrășământul din găinați l-am mai administrat și toamna. În sol l-am încorporat, găinațul uscat. În momentul săpării l-am încorporat în sol. Spuneam că în această fază, când frunzele sunt un pic îngălbenite, e posibil să fie o lipsă de azot și atunci trebuie să venim cu un îngrășământ bogat în azot. Desigur că nu doar găinațul de pasăre este bogat în azot, putem să folosim, spre exemplu, maceratul din păpădie, care are și potasiu pe lângă azot, lucernă, iarbă cosită, toate aceste macerate din plante verzi sunt bogate în azot și pot fi folosite dacă nu avem găinațul de pasăre sau nu vrem să mai folosim găinațul de pasăre. Reamintesc faptul că acest macerat din găinați de pasăre l-am făcut cu rețeta clasică: 1 kg de găinați de pasăre vechi de 1 an, depozitat într-un sac, uscat și depozitat într-un sac, și 10 litri de apă. Asta este rețeta standard, la macerare timp de 7 zile. Începând cu a 7-a zi se poate administra fără nicio problemă, dacă vorbim de găinaț uscat. Dacă vorbim de găinaț proaspăt, atunci va trebui timpul de macerare să fie mai lung, timp de 3 săptămâni, chiar 4, e mai bine, mai sigur. Sub nicio formă nu recomand folosirea găinațului aruncat în sol, pentru că chiar dacă este uscat, în momentul în care plouă sau în care irigăm, e posibil să fie totuși prea mult găinaț în sol și atunci e posibil să ardă plântuțele. Este mai bine să-l folosim macerat sau încorporat în sol, dar toamna, în stare uscată. Și putem folosi o cană sau chiar și o stropitoare. Da. De menționat faptul că am mai fertilizat înainte cu compost. Compostul este de asemenea un foarte bun îngrășământ natural, universal pentru toate plantele, pentru pomi, pentru flori, și am fertilizat în momentul în care au avut aproximativ 7-10 cm. Am fertilizat cu acel compost. Desigur, usturoiul are și el nevoile lui, în mod special de fosfor și potasiu, pentru a se dezvolta mai mult în rădăcină. Azotul este bun mai mult pentru partea foliară, pentru frunze. În schimb, fosforul și potasiu ajută la dezvoltarea căpățânei. Fosforul și potasiu îl luăm din cenușă, din coji de ouă. Desigur, frunzele îngălbenite la usturoi ar putea fi și din cauza temperaturilor prea scăzute, ar putea fi afectate și să se fi îngălbenit frunzele. Nu este zis că deficitul de azot ar putea fi principala cauză. Sau, mai grav, prezența unor dăunători în sol.
dar ca principiu, în momentul în care frunzele sunt îngălbenite, o cauză ar putea fi și lipsa de azot. Bun, acestea fiind spuse, dragilor, eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mai aștept cu drag și la următoarele videoclipuri. Până atunci eu vă doresc multă sănătate, spor la treabă să aveți. La revedere!